Te salut! Cum deja știi, acest canal este despre puzzle-uri, întrebări de logică, provocări și chestii care îți pun mintea în mișcare. Și azi am pregătit un puzzle mai deosebit. Toți știți ce sunt proverbe sau zicale din popor. Acum îți voi arăta două sau trei poze pe ecran și tu vei ghici ce proverb sau zicală se ascunde aici. Hai să vedem cât de rapid te descurci. Așa, în prima poză avem doi ochi. Și într-a doua poză, niște prăjituri. Uite atent la aceste două poze și spune ce zicală sau proverb se ascunde în acest puzzle. Bun, dacă te-ai gândit la a face ochi dulci, ai avut dreptate. Sigur, ochi și dulciuri. Ochi dulci. Asta când o domnișoară se uită la tine cu ochi frumoși, înseamnă că îți faci ochi dulci. Ok, a fost greu sau nu chiar? Atenție la ecran, următorul puzzle. Așa, vedem un animal și o poartă. Ce ne spun aceste două poze? Sigur ai folosit așa proverb. Te uiți ca boul la poartă nouă. Cam așa se spune când te uiți la ceva, dar nu prea înțelegi nimic. Te uiți ca boul la poartă nouă. Sau ca vaca în calendar. Bine, următorul puzzle. Aici sunt trei poze. În prima vezi o fată. În a doua poză vezi metal. Pur și simplu metal. Și în ultima reprezintă căldură. Corect, dar este important ce face fata. Ce proverb se ascunde aici? Fată, căldură, metal, căldură, metal, fată. Corect. Bate fierul cât e cald. Ce face fata? Bate și metal și căldură. Foarte simplu. Și ce înseamnă asta? Vei să profiți de situații când este momentul, nu? Bate fierul cât e cald. Următorul puzzle. Hai că ăsta e ușor. Ce vedem? Foc și încălțăminte. Și împreună? Foc la ghete. Adică să înceapă petrecerea. Simplu, nu? Următorul puzzle. Bun, ce vedem aici? Așa, eu văd un om care duce un ghezdan în spate și iarăși este important ce face acest om. Și în a doua poză văd un capac de la sticlă de vin, adică un dop. Ok, ce frază din popor sau proverb se ascunde aici? Cum se mai numește dopul de la sticla de vin? Sau mai exact, materialul din care este făcut acest dop. Hai să o luăm pe rând. Omul ce face? Se duce la pescuit, nu? Se duce. Eu mă duc, tu te duci, el se duce. Dopul cum se mai numește? Plută, nu? Dar tu ești dus cu pluta un pic. Da, sigur ai folosit și tu așa frază. Următorul puzzle. A? Ți-ai dat seama deja, nu? Ou vopsit în toate culorile curcubeului și trei cai. Asta când îi împrumuți bani la un prieten și când îi cere înapoi, el îți spune: acum n-am, hai că ți-i dau săptămâna viitoare. Dar de fapt vrea să spună că o să ți-i dă la paștele calului. Ți-ai dat seama, nu? Următorul puzzle. Acum rapid. Ce vedem? Cămașa albastră în prima poză, în a doua poză un bec. Ce legătură au? Cămașă, bec, bec, cămașă. Cămașa este călcată. Corect, ai călcat pe bec. Când părinții îți chemați la școală, pentru că tu ai călcat pe bec. Hai mai departe. Aici pur și simplu te uiți și spui ce vezi, fără comentarii. Ochi și urechi. Da, se spune că trebuie să stai ochi și urechi când vorbesc cei bătrâni, mai ales dacă au bani. Următorul puzzle. Așa, ce vedem aici? Un om pe Everest. Nu știu ce caută el acolo. În mijloc este un cuțit. Și aici, oase. Acum gândește super logic. Ce proverb se ascunde aici? Ok, în prima poză, ce face acest om? Sau mai bine zis, ce a făcut deja? Ce trebuie să faci ca să te afli pe vârful Everest?
Dacă descifrezi prima poză, deja este logic și evident ce proverb este aici. Bine, dacă te-ai gândit că a ajuns cuțitul la os, ai dreptate. Desigur, ca să te afli pe vârful la Everest, trebuie să ajungi acolo. Mai departe, cuțit și os. Simplu. Și când folosim așa proverb? Când deja gata, nu mai poți răbda vecinul de sus care face discotecă la 2 de noapte. Și în fiecare zi. Și ultimul puzzle. Asta se folosește atunci când mama lui Gigel îi spune și fac temele, dar el ce face? Așa, în prima poză vedem ceva legat de coronavirus. Când dai testul la COVID, medicul ce face? Îți bagă bățul acela așa de adânc în nas, de parcă ai impresia că va ieși prin ochi. Și în a doua poză, vedem un picior. Corect, aș băga piciorul. Când Gigel își bagă piciorul în temele pentru acasă și în toată viața sa. Cam atât pentru azi. Scrie un comentariu dacă vrei să mai vezi așa genuri de puzzle. Scrie și tu ceva, nu-ți băga piciorul. Lasă un like dacă nu ți-e greu, acum, nu la Paștele Calului. Și abonează-te ca să nu scăpi tot ce facem noi mai interesant. Pe curând!